Tale m-a făcut și m-a zidit, amin. Numele Tale m-a făcut și m-a zidit, amin. Domnul să ne rugăm. Domnule tot, Doamne, Dumnezeu adevărul și una născut Fiul Tău și Duhul Tău cel Sfânt. Una mea pe roaba Ta aceasta, Antonia, care s-a venit și s-a scăpat către numele Tău și a se păzit și pe acoperământul alipilor Tale, depărtează, adusă toată și răciunea cea veche. Umple de credința cea tortire de nădejde și dragoste, ca să curat că Tu ești Dumnezeu adevăratul, născut de Fiul Tău și Domnul nostru Iisus Hristos și Duhul Tău cel Sfânt. Dă-i ei să umble toate poruncile Tale cele bine plăcute să păzească, că le va face omul aceasta în viu, va fi prin trânsele. Scrie pe însa în cartea vieții Tale, unește cu turma moștenii Tale, să fie stăvit numele Tău cel Sfânt al iubitului Tău Fiu, al Domnului nostru Iisus Hristos și al Duhului Tău cel de viață făcător, să fie ochii Tăi, căutând totdeauna cu milă spre El și urechile Tale să asculte glasul rugăciunii Lui. Veselește pe El în tot lucrul minților Lui și tot neamului să mărturisească, închinând să stăvii numele Tău cel mare și prea înalt, să te laude pururea toate de vieții Tale, că fie te laudă toate fericire și asta este slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și vecii vecilor. Domnului să ne rugăm. Ceartă-te pe tine, diavole, Domnul cel ce a venit în lume s-a sărășit între oameni, să surpe tirania ta și pe oameni să-i slăvească. Cel ce pe lemnul cruce a biruit tăregele potrivnice, soare întunecându-se și pământul fătinându-se, orbitele deschizându-se și trupele sfinților frânându-se, care a dobit cu moarte pe moarte. Și asupra pe cel ce avea stăpânirea morții, adică pe tine, diavole, de jur, Părintele Dumnezeu, care a dat vieții și a lui te iubim și sabie de foc, ce se întorcează târjia, trebuie, te depărtează, la zidirea ta aceasta. Căci te jur cu lumea aceluia care a umblat ca pe o scap pe valurile mării și a certat bifonul vânt, a cărui său tutură seamca vântului și curat lăsă pește mânt. Că și acela cum îți poruncește pe noi, debile, ești depărtează, zidirea ta aceasta, să te întorci din ascuns în ea, nici să nu pe ea, nici să lucrezi împotriva ei, nici noapte, ziua, nici dimineață și la Hristos fac și îmbrăcat, Aleluia, cât în Hristos v-ați botezat, în Hristos fac și îmbrăcat, Aleluia, cât în Hristos v-ați botezat, în Hristos fac și și văzându-l s-au închinat ei care se îndoiseră. Și apropiindu-se Iisus de-a dormitor și când s-a dat toată puterea în cer și pe pământ, drept aceea mergând, învățați toate neamurile, botezându-le în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, învățându-le să păzească toate câte v-am poruncit vouă, și i-a pus în voi în toate zilele până la sfârșitul veacului.
și de binecuvântății, că milostiv și viitor de oameni, Dumnezeu ție slavă înălțăm, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Doamne, Dumnezeul nostru, Cel ce prin săvârșirea tainei Sfântului Botez, cu bunătatea Ta ai sfințit pe cei ce cred în Tine, binecuvintează pe prunca aceasta, se păgoare peste capul ei binecuvântarea Ta și precum ai binecuvântat prin prorocul Samuel pe împăratul David, da, binecuvintează și prin capul Ta pe Antonia, prin mâna mea păcătosului, însoțind-o pe dânsa cu Duhul Tău cel Sfânt, ca spărind cu creșterea și curățile bătrâneților ție slavă să-ți înalță, să vadă bunătățile Ierusalimului în toate zilele vieții sale, că ție ți cuvie toată slavă, cinstea și înțelepciunea Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecii. Amin. Așa. Se de la ia, puneți mai pe burtic așa puțin. Așa. Se tunde la Dumnezeu Antonia, de Tatălui, Amin. și al Fiului, Amin. și al Sfântului Duh, Amin. Miluiește pe Dumnezeu după mare mila Ta, rugăm-ne, auzi, ne miluiește. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește!